Prevederile din acord ele sunt mai strategice, care prevăd niște standarde care trebuie preluate de către Republica Moldova. Fie că este vorba despre dezvoltarea rurală, înseamnă că aici, pe lângă faptul că guvernul trebuie să aibă niște politici care sunt axate anume pe dezvoltarea localităților la nivel de infrastructură, dezvoltarea afacerilor, dezvoltarea atractivității deci comunităților, satelor, orașelor la nivel local pentru investiții din interior și din afară. Aceste programe sunt susținute de fonduri europene, dar nu numai fonduri europene pot contribui aici. Sunt și investițiile, deci investitorii de la nivel local și din afară. Și încă o experiență care este oferită inclusiv de acordul de asociere, dar nu neapărat este obligatorie acolo. De ce spun acest lucru? Fiindcă există și o altă practică anterioară. Este practica înfrățirilor între localitățile din Republica Moldova cu localități din alte țări din Uniunea Europeană care au trecut prin aceeași experiență cum o trecem și noi astăzi. România, Polonia, Slovacia, Estonia, unde autoritățile locale, cetățenii noștri merg nu numai în vizită să se documenteze, dar încearcă împreună să elaboreze niște proiecte comune, să aducă niște utilaje de care unele localități nu au nevoie, de exemplu în Estonia, dar noi avem nevoie de ele. Poate sunt mai vechi, dar ele sunt oferite gratis. Să fie oferite niște tehnici, niște tehnologii la nivelul local care ar implica dezvoltarea agriculturii la nivel local, dezvoltarea afacerilor comune dintre producătorii noștri din Republica Moldova și producătorii din Polonia, din România, fiindcă asocierea mai multor producători din Republica Moldova și din Uniunea Europeană, mai ales că acum avem zona de liber schimb cu Uniunea Europeană, care ne permite să avem comerț cu Uniunea Europeană în regim de liber schimb, asta ne crește nouă posibilitatea să ajungem mai ușor pe piața Uniunii Europene. Deci prin crearea acestor companii, prin crearea legăturilor între producătorii noștri din Republica Moldova cu producătorii din România sau din Polonia sau din Slovacia, invitarea la diferite târguri care au loc acolo, care periodic se organizează și invers. Deci astea sunt niște practici care noi astăzi putem să le aplicăm, iar acordul vine doar să garanteze aceste procese și vine inclusiv cu politici care trebuie să fie ajustate la nivelul de stat, plus vine cu asistența din partea Uniunii Europene pentru a realiza.